ce? Ce, soră, ce? De ce zici ce când tu zici ce? Mă cam enervează câteodată fă. Ai auzit? Eu fac când melodii la tine, na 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 na. Dar tu, mă cam enervează. Înțelegi? Eu mă duc să-mi iau calul, nu mă interesează de sine. Parcă ar vrea zice, vrei căluț? Da. Nu căluț, nu căluț. Blablabla, atunci mă duc să-mi iau calul singur, pa! Au! Căluțule! Au, mâna mea. Căluțule! Vrei să fii căluțul meu? Dar chiar vrei? Da? Unde-i mă? Așa. Da? N-ați să călărim. Au! Cal prost! Nii. Calbo! Hai, pleacă! Mai să iau. Am zis pleacă! Și așa ești mort. Cal prost. Sara! Ce? Oh, God. Ce? Știi, frate, vreau alt cal. Pe bune. Vrei alt cal? Ia crapsat 3 ore și jumătate să-ți caut un cal, iar tu... Au, fac. Vrei alt cal? Da, chiar vreau. Pe bune, vrei alt cal? Da. Hai să ne culcăm și eu să-ți găsim alt cal. Bine. A treia zi. Cucurigu! Bă, ce bine că am căs manele viața mea. Oh, da, maneaua-i viața mea. Oh, da. Oh, da. Oh, da. Maneaua e viața mea. Oh, da. Oh, da. Oh, da. Au. Maneaua te-a secat. Te-a secat. Vreau alt căluț, frate. Vreau alt căluț. Vino mai așa. Căluț. Vreau căluț. Au. Vreau căluț. Frate. Vrei căluț? Da. Va urma.